Amin. Vom începe o temă și marțea a Fiului Ispitor. Dar se va numi Fiul orbit de firea pământească. Fiul orbit de firea pământească. Temă. Vom lua de la versetul 11 până la versetul 32 și o să vorbim fiecare în marți. Partea Fiului Ispitor, pilda Domnului Iisus Hristos, că suntem risipiți mai tare ca nisip. Și vrem să ne bucăim. Suntem mai rău ca nisipul pe plajă. Și vrem să ne pocăim. Hai! O să ne pocăim până o să trostim în două. Când o să ne trosnească în două, atunci ne-am pocăit de tot. Punem mâinii pe piept și începe să mănânce viermi din noi. Ne pocăim. O să punem mâinii pe piept, atunci ne pocăim. Aici nu se știu ce să ne pocăim. E grea. Dumnezeu să aibă milă de noi. Că suntem foarte, foarte risiptori. Și nu cu bani, ci cu viață. Nu cu bani, ci cu viață. O risipim mai rău ca banii din buzunare. Banii din buzunare se ținem bine. Să nu plece, ca să știu că este acolo. Dar viața noastră, o dă cu satana să alerge cu ea unde vrea. Starea noastră, gândurile noastre, le dăm cu satana să alerge cu ele unde vrea. Unde vrea el, acolo să duc cu el. Noi suntem copiii lui Dumnezeu. Frumos, suntem copiii lui Dumnezeu. Vedem că Domnul Iisus Hristos vine și spune o pildă vameșilor, fariseilor și cărturarilor. Vine spune, vă spun pilda aceasta ca voi să vă dați seama cât de mult respectați voi pe cel care spuneți că vă este ce? Tată. Că risipiți ceea ce este cel mai de preț. Și ce este cel mai de preț? Sufletul tău. Pe ăla risipești. Pe ăla îl consumi. Bani și pe ei risipești. Și aia tot de la Dumnezeu. Tot. Ești un om risipitor, un om cheltuitor. Și trupește te cheltui și financiar te cheltui. Așa îți place să trăiești pe pământul ăsta. Așa îți place să trăiești. Este o logică al lui Dumnezeu, al lui Hristos, care vine și vorbește într-o parte din pilda aceasta, când vine și vorbește despre doi copii și un tată. Vine spune că cel ce este tată nu are unul singur, un fiu. Vine spune toți suntem fii, dar toți trăim în alte direcții, în alte situații. Vedem că fiul cel mic și-a dorit să primească ce? Avere, să-și împlinească ce? Poftele trupești. Fiul cel mare era avarnic, zgârcit și dușmănos pe cine? Pe fratele său. Tatăl, mi spune, eu m-am împărțit în două părți. Mi spune, v-am dat cum zice, averea, m-am împărțit-o în timpul vieții mele și aia se împărțea după moarte. Ca și cum fiul cel mic și-ar dori în inima sa ca tatăl său să fie de ce? Dat. Să nu aibă treabă sau să-l reține. Că despre tată, eu vreau ce? Averea să plec. Eu vreau jumătatea mea de avere, jumătatea mea de împărăție, jumătatea sarcinei cu bani, să plec de lângă tine. Vedem că n-am avut nicio credință, ca și noi acum nu avem nicio credință, nici nu ne interesează că Dumnezeu se interesează, nici nu ne interesează că Dumnezeu îl are, nici nu băgăm seamă cu Dumnezeu. Nici nu băgăm seamă. Dar vedem că mulți predică, dar predică mai partea asta, că a legat înrătăcindu-se și a venit în fire și a legat la Tatăl.
Dar nu mai predică ce a făcut înainte. Nu? Că ne doare măsării din gură. Că suntem prea pocăiți. Noi ne ducem și ne întoarcem la Tatăl, dar tu nu mai ești fiul ispitor. Tu ești un fiu mort. Da? Că te-ai plecat de la ea și te-ai întors de câte lăsa plictisit el în tine. În capitolul 15, cu versetul 11, în jos, până la 13. El a mai zis un om, el a zis, un om avea doi fii. Cel mai tânăr din ei a zis tatălui său, tată, dă ce? Partea mea de avere. Ce mi se cuvine și tatăl ce-a făcut? I-a împărțit ce? Avere. Păi și când se cuvine ție o avere? Partea ta de avere. După ce părinții tăi nu mai sunt. Nu după multe zile, fiul cel mai tânăr a strâns totul și a plecat. Într-o? Aha. Că și noi ne îndepărtăm acum să nu mai departe. Că aici nu mai repede. Atare am îndepărtat de Dumnezeu, mai repede un pic. Atare am îndepărtat de Dumnezeu până nu mai nu vedem deloc. Unde și-a răsipit averea, ducându-și o viață destrăbălată. Amin. Fiți atenți, să nu duceți o viață destrăbălată. Altfel, o duceți destrăbălată, mai destrăbălată. Da, deschideți bine urechile. Da, venim. Și aia care se uită pe telefon. Și se deschide bine urechile, că de-aia s-a făcut. Nu s-a făcut ca să vină. S-a făcut ca să mintească. Să învețe ceva din pocăinți. Dacă nu, să mai să pocăiască. Nu? Că e mai bine să nu te pocăiești. Și de ce e mai bine? Că nu mai ai obligații. Când ne pocăim, avem și obligații. Când ne pocăim, trebuie să și trăim. Când ne pocăim, trebuie să căutăm. Când ne pocăim, trebuie să schimbăm. Când ne pocăim, trebuie să renunțăm. Hei! Vai de pocăința noastră. Aia să bată. Ne pocăim, vai de capul nostru. Pleacă pocăința de lângă noi. De pocăiția de cât de mult am pocăit. Dispare viața noastră. Primul punct să vă anumim nepăsare. Vedem că fiul cel mic vine și spune, el s-a dus la tatăl său fără nicio nepăsare față că îl lovește, că îl rănește. Că este normal tu ca copil să te duci în fața tatălui și spui, tată, ce? Hai, dăm banii care tot tu i-ai muncit, dăm banii care tot tu i-ai făcut, hai, dăm partea mea de avere că mi se cuvine. Eu sunt fiul tău, da? Hai, scoate banii. Că ce? Eu mă duc, plec de lângă tine, mă îndepărtez de tine, nu mai vreau să mai stau cu tine la masă, nu mai vreau să te văd pentru o perioadă, vreau să mă îndepărtez de tine. Dar tu binecuvântează. Dă-mi bani, dă-mi partea mea, dă-mi avere. Că de rest nu mă descurc eu de aici. Și vedem că el, ca un copil, fără niciun simț în inima lui, vine și spune că și-a strâns tot, și-a luat tot, și-a făcut bagajele și a plecat de la cine? De la tatăl său. Deci, el a plecat într-o țară îndepărtată, ca să nu cunoască tatăl său ce face, să nu aibă niciun fel de legătură. Sau să trimită tatăl său slugile după el să vadă ce face. Nu. El a spus, bă, eu mă îndepărtez de tatăl, și ne îndepărtăm acum de Dumnezeu. Mă, dar nu vreau să mai aud, sau să vină cineva care este al lui Dumnezeu, să-mi spună, sau
să roage sau să-mi atragă atenția, nu. Mă duc undeva departe să nu am nicio legătură cu ei. Închid orice fel de legătură cu ei care nu cumva să mai spună de tatăl, de casa. Nu, mă depărtez pe ei. Ce s-a depărtat? Ce spune că ducea o viață cum? Ce viață ducea? A? De străbălat, da? De străbălat. Despre că s-a dus și s-a destrăbălat în ce? În băutură și în femei. Despre că s-a dus la femei. Nu și pocăiți ăștia acum. Se îndepărtează de Dumnezeu și se duce la femei. Și după aia se pocăiți înapoi. Și vin și spun că ei sunt pocăiți. Dar de-aia nu citește toată partea, toată pilda lui Iisus. De-aia nu o citesc. Ei predică, dar predică ce le convine din această pildă. Predicăm, dar predicăm ce le convine. Nu predicăm că noi am fost niște oameni reci cu Dumnezeu. Niște oameni ascuși cu Dumnezeu. Niște oameni fără sentimente față de Dumnezeu. Că când eu iau ceva de la Tatăl meu, merg, mă duc la Dumnezeu, cer ca să mă binecuvinteze și după aia îmi fac bagajul și dispar. Sunt binecuvântat de Dumnezeu. Dumnezeu mă scoate teama, frica, criza, depresia din mine, dar după aia mă întorc cu fața spre Dumnezeu. Nu? Nu te întorci cu fața la el. Deci nu o sunt. Obligația mea ca copil trebuie să stau cu fața unde? Înspre Tatăl meu. Să rămân lângă El. Dacă Tatăl meu încă este în viață și n-a murit și nu moare niciodată, eu trebuie să rămân lângă El. Nu să-mi fac stai să plec. Că când voi pleca dată lângă El, viața mea nu o să mai fie o viață frumoasă. Și o viață destrăbălată. Destrăbălată. O viață de chin, o viață de amar, o viață de suferință. Și vine spune, bă, dacă tatăl lui n-a murit, el nu trebuie să spartă tatălui. El în inima lui avea o dăriță ca și cu tatălui nici n-ar fi printre ei în casă. Și vine spune, bă, a adus o dezamăgire atât de tare, atât de dureroasă în inima tatălui său, încât tatăl său s-a dus și a împărțit ce toată averea, a spus. Vă împart acum. Vă împart acum. Toată averea ți-o dau. Ia tu jumătate, fratele tău jumătate și gata. Dacă voi considerați că eu ca părinte nu vă fac bine, bine Dumnezeu spune, da, mă bun, te-am vindecat de boală, te-am scos din depresie, te-am scos din necaz, bun, mi-ai întors spatele pentru lumea asta. În inima lui să exista o dragoste, o flacără ce a firii pământești, care niciodată nu s-a stins. Bine spune că în inima lui ardea atât de tare să plece în lumea largă. Dar l-a costat. Acolo vorbim mai târziu. L-a costat. Nu l-a interesat că în inima tatălui său să provocase ce? O furtună, o durere, un necaz. Dar Domnul Iisus Hristos vine și spune, mă, cărturarilor, vă spuneți că l-aveți ca tată pe cine? Pe Dumnezeu. Vă spuneți că voi l-aveți pe Dumnezeu. Dar voi de fapt ce vreți? Numai ce? De la Dumnezeu. Hai, spuneți. Ce vrem de la Dumnezeu de fapt? Să trăim cu Dumnezeu? Să avem binecuvântarea lui Dumnezeu. Pacea, liniștea, cer, Doamne, de liniște, de pace, de bucurie. Dar noi nu știm să o avem. Dumnezeu îți dă pace, îți dă liniște, dar tu nu știi să o păstrezi. Tu o ești ce? O risipești, mă! O risipești! Dumnezeu îți dă libertatea necesară. Tu singur ești acela care îți risipește libertatea. Și te duci, te împui singur cu mâna ta. Dumnezeu te scoate de sub toate viciurile pământului acesta să fii ce? Liber, să nu mai fii legat de nimic. Și tu ce faci? Iei totul, strângi totul în săculețul tău, ți-l pui în spate și te duci și te îngregi înapoi de ele. Și devii un copil orfan. De v-am spus, cuvântul ăsta orfan este un cuvânt foarte puternic, așa.
Foarte greu când îl rostești. Orfan. Li se spune orfan celor care nu mai are nici tată, nici mamă. Dar vine Iisus și spune, mamă, nu mai sunteți orfani, că și mă aveți pe mine ca ce? Și ca tată și ca mamă. Eu vă sunt tată. Dar noi nu mai dăm respect cu necesarul lui Iisus. Noi nu mai arătăm respect. Noi nu mai arătăm dragostea de copilul lui Dumnezeu. Nu. Și facem cu dragostea care Dumnezeu ne-a dat-o. Am luat-o și am închis-o în dulap. Și am luat dragostea lumii pământești. Firii pământești. Și uităm că Dumnezeu odată și odată, El a fost acela ce ne-a crescut. Ai crescut, ai ajuns să te-ai făcut un pic mai mare, ai ajuns un pic la maturitate și gata, ți-a luat lumea în cap. Ai gustat odată din lumea aceasta și parcă gustul ăla nu ți-a dispărut nici după 20 de ani de pocăință. Gustul ăla de fire pământească, de lucrurile pământești, nu-ți dispare din gură niciodată. Din trupul tău, dar niciodată. Și vine Dumnezeu și spune, mă, trebuie să se stingă gustul acesta. Ia apă de gură tare. Bagă pastă cu kilogramul în păgât, bagă-ți. Mă, dar să dispară. Ei, vedem că fiul acesta, în inima lui, pe cât creștea ce? Mai mult ce? Poftele pământului acestea. Decât să prețuiască ce? Dragostea care tatăl său i-o dădea. Că vine spune, mă, că erau niște oameni, vine și spune din pildă Iisus, vine spune, că era un tată bogat. Un tată bogat, care avea din belșug în casă. Nu-i lipsea nimic pe masă. Nu lipsea absolut nimic. Noi de multe ori am plecat de la părinți, de lângă părinții noștri, din cauza lipselor, din cauza neajunsului. Că vedeam că nu poate să ne ofere ei, ne descurcam singuri. Nu? Ne descurcam singuri. Dacă știm că nu ne este dat tot, de ce să pleci de lângă Dumnezeu? De ce să te îndepărtezi de Dumnezeu tău? Că de-aia vine și spune, că tatăl săracul s-a dus și a pregătit. I-a pregătit un loc acolo, avere. Cu mine și spune Iisus, mă duc să vă pregătesc la tatăl meu ceva. Să vă pregătesc să fiți niște moștenitori a cerului. Mă duc să vă pregătesc acolo. Dar numai voi să stați ce? Lângă mine. Să nu vă îndepărtați sau să plecați de la mine. Dar de multe ori plecăm de la Dumnezeu. Și de ce plecăm de la Dumnezeu? E că de multe ori nu ne pasă. Nu ne interesează. Nu dăm importanță lui Dumnezeu de niciun fel. Importanța care tu ai trebuit să o dai lui Dumnezeu. Mă, a trebuit să facă schimbare în viața ta. Amin. Prin importanță, dacă dau lui Dumnezeu importanța care a dat-o lui Dumnezeu, pe mine mă schimbă. Și de ce? Când dăm importanță lucrurile lui Dumnezeu, Dumnezeu ne duce și schimbare. De ce? Din cauza respectului. Când dai importanță, ai respect. Dai importanță, ai dragoste. Când implici în viața ta o persoană, înseamnă că vrei să te schimbi. Vedem că nu avem schimbări. Și foarte grave. Foarte, foarte grave. Vedem că încă mai ne fuge mintea foarte, foarte rău de la Dumnezeu. Este Dumnezeu. Vedem că lui Dumnezeu îi place să stăm în casa lui. În casa lui. Cum și tatălui avea o dorință să-l vadă, să rămână unde? În casă la el. Noi de multe ori ieșim în casa tatălui. De ce? Fiindcă lucrul ăla de afară, lucrurile de afară, ne atrag în ce? În afară. Nimica ce este în afară nu o să te atragă înăuntru. Nu, n-are cum. N-are cum. Dar la ce este rost? Dacă sunt obosit, nu mai pot să ajung. Hei, ce înseamnă aici? Ai avut o rupere între tine și tatăl tău. Fiindcă tatăl tău în seara asta este în casă. El te-a chemat în casă la el. Cum și fiul ispitor trebuia să rămână unde? În casă.
În casă, stea în casă cu el. Ei, Dumnezeu îți este tată. Nu mai ți este. Nu mai ți este. De ce mai ți este? Că tu n-ai știut să fii fiu. N-ai știut. N-ai știut să fii fiică. Ai primit tot. M-a spus mai devreme, ați primit tot ce a fost mai bun de la Dumnezeu. Mi l-a spus în sac, v-ați bucurat de binecuvântarea lui Dumnezeu, dar v-ați îndepărtat de cine? Chiar de cel care v-a binecuvântat. Chiar de cel care a muncit pentru voi. Chiar de cel care s-a străduit pentru voi. Nu poți să spui, mă, eu îmi iubesc Tatăl la să te îndepărtezi de El în aceeași măsură. Când spui, mă, îmi iubesc Tatăl, mă, că prin iubire ce arăți? Apropiere. Arăți respect. Nu pot să spun, mă, te iubesc, dar ce? Caut să ce? Să mă îndepărtez de tine. Caut să te resping. Caut să-mi împlinești ce? Poftele mele. De ce fel de fiu sau fiică ești tu? Când tu cauți palitele și spui că îți iubești Tatăl. Și ce vine și spune Iisus? Îi spune, mă, voi aveți ca datorie să împliniți ce? Poruncele mele. Și vine și una din poruncele lui Iisus și vine și spune. Și despre ce vorbește Iisus în prima poruncă? Despre ce vorbește? Iubești pe Domnul Dumnezeu cu toată inima ta, cu tot cuțiul, cu toată ființa ta. Și dacă tu iubești pe Dumnezeul tău, unde ești? Ești pe Dumnezeul tău și fața aici. Ești pe Tatăl tău, bine, din concediu. Când îți strângi familia, să spunem că nu stăm cu copii în casă, că nu stai cu familia ta în casă, da? Dacă știi că familia ta se adună într-un loc, în casă, tu nu te duci să stai cu ei la masă? Te-aș spuneți, te duci sau te duci? Când Dumnezeu vine într-un loc, tu nu te duci să te găsești cu cine? Cu Dumnezeu? Păi și? De ce? De ce risipim? De ce risipim? Timpul. De asta m-am spus, bă, am scos partea asta cu banii, când m-am vrut atâtea ori de bani, m-am săturat eu și degeaba. Și că tu să mai vorbesc încă 20 de ani de curci de degeaba. Că tot așa. Dar risipim timpul care Dumnezeu mai l-a îngăduit în viața noastră, în loc să ne bucurăm în Dumnezeu, în loc să trăim în Dumnezeu, în loc să respectăm pe Dumnezeu, în loc să-L căutăm pe Dumnezeu, noi risipim timpul ăsta. Noi risipim timpul ăsta și dăm timp lumii. Dăm timp lucrurile astea care sunt trecătoare. Vine în Biblie și spune, mă, sunt trecătoare. Pentru voi va trece repede. Că voi într-o bună zi veți muri și veți regreta ce? Timpul! Nu regretăm niciodată banii sau hainele sau casa. Nu! Timpul! Timpul îl regreți armarul de rău. Timpul care ți-a fost dat să-L cunoști pe cine? Pe Tatăl tău. Amin. Ia gândește-te că va veni Iisus să va coborî în seara asta și te întreabă, îl cunoști pe Tatăl? Care ți este Tatăl? Pe Tatăl meu este cine? Satan. Tatăl meu este Satan. De ce? Pe gura mea nu stă nimica bun, în sufletul meu nu stă nimica bun, în mintea mea nu stă nimica bun, în umblarea mea nu stă nimica bun. Atunci am ca Tatăl pe cine? Pe Satan, mă. Îl am ca Tatăl pe cine? Pe Satan. Îl am ca exemplu pe cine? Pe Satan. Și mă veți un lucru. Satana dă foarte multă importanță timpului. Satana dă foarte mult timp. Satana niciodată nu-și pierde timpul. Nu. Mai repede ți-l pierzi tu.
decât El. El te face pe tine ca tu cum să-ți pierzi din timpul tău, din trăirea ta cu Dumnezeu, care să aibă ce? Cauză de câștig. Eu nu și-am pierdut timpul. El a lucrat. El a lucrat ca tu să-ți pierzi timpul. El a muncit ca tu să-ți pierzi timpul. El n-a stat degeaba. El nu și-a pierdut timpul, nu și-a bătut capul degeaba. El a muncit. Ca pe tine să te facă să-ți pierzi mintea. Să răcească sentimentele tale față de cine? De Dumnezeu. Eu v-am spus, eu nu o să fie niciodată. Poate să fie și papa de la urmă, dacă vine la să spună, mă, eu l-am iubit pe Dumnezeu mult, dar parcă acum nu mai e așa. Eu nu cred. Eu asta nu pot să cred. Și de ce? Că Biblia vine și spune un lucru. Că flacăra va crește în fiecare zi. În fiecare zi. Nu pot. Pe la început eram aproape de Dumnezeu și acum m-am îndepărtat de Dumnezeu. Dar ce s-a întâmplat? Ți-ai făcut bagajele și ai plecat? Cumva te vezi fiul risipitor? Am mai auzit eu pe cineva, eu sunt fiul risipitor, mă. Mai potoliți-mă. Nu sunt niciun fiu risipitor. Ăla mare odată și odată și-a venit în fire, dar nu-ți vii deloc. În câți ani cu căințare? A plecat odată și s-a întors pe odată. Și vedem că el a fugit de lângă tatăl său și a luat bani și a luat haine și... Mă, el a plecat. El a plecat să-și trăiască viața. Cum și noi acum, bă, dar parcă m-am săturat să stau la biserică, parcă m-am săturat să stau să-l ascult pe Mario, parcă m-am săturat să stau să ascult pe Giulia cum cântă. M-am săturat. Nu mai convine, nu mai place. Ia că mă duc săptămâna pe telefon, să ies cu cineva la un restaurant, să mă duc să mă plimb, să stau în pat, să stau la televizor. Mă, dar nu mai mă duc la biserică. M-am săturat să mai fac lucrul ăsta. Să mai ajung în biserică, să stau pe scaun și să las cumpăre bunul ăla cât vorbești de acolo. M-am săturat. Nu? Mă duc să mă atingă și pe mine un bărbat, să mă atingă și pe mine o femeie. Că m-am săturat să stau pe scaun. Mă duc să mai fac câteva milioane. Iar dacă mă duc la biserică, nu o să mă duc să fac ce-ți bani. Pe picioarele mele nu să alege să facă bani, aleargă să se ducă în biserică, să stea pe scaun degeaba. Mai repede mă duc să fac bani. Decât să stau pe scaun. Pe mă duc să-mi răcesc gura. Păi n-am mai ajuns mai așa rău. Așa ce-ți fiu. Bă, dar m-am săturat să stau la cuvântul tatălui meu. M-am săturat să stau în casa tatălui meu. M-am săturat să mi se spune ce am de făcut. M-am săturat să fiu ordonat de cineva. M-am săturat. Țineți capitele de sus. Ia pe aici la aia. M-am săturat! Că am și eu de împlinit ceva în lumea asta. Că mi se duce viața. Nu, stare, asta e să spun ceva. Viața ta, oricum să duci. Și să duce. Ce ai regret? Ce o să regreți odată? Și o garantez. Că când tragi să mori, și care este regretul tău, cum l-ai cunoscut pe Dumnezeu? Înțelegeți? Și teama ta și care e? Că știi când ai siguranță cu propria ta mântuire, cu propria ta pocăință. Și atunci el să te văd eu pe tine întins cu mâinile pe piept în pat, cu ce rezolvă alergarea ta? Când tu n-ai știut să-l atragi pe cine? Pe tatăl tău lângă tine. Acum înțeleg de ce are drumul ăsta.
care este problema foarte mare? Știți care este? Că avem urechile blocate. Nu se vede nimic. Avem urechile blocate. Venim în pat acum, nu? O pernă, punem capul pe ea, să dormim. Dacă eu trag acum de mult 10 minute și vă las în pace, vreau să spun ce să spui. Și sper că sunt copiii lui Dumnezeu. Eu tare curios sunt cât o să se mai poată să mai meargă așa. Eu am spus Dumnezeu, Tată, eu aștept un răspuns. Mă rog o să încep să mă rog mai mult pentru răspunsul ăla. Eu aștept un răspuns să vedem ce se întâmplă. Că vedem că biserica a început să fie cam risipitoare. Ia și aruncă. Și nu vor să mai primească. Foarte bine. Că nu o să mai primească. O să vină ceasul. Auziți-mă bine. Că nu o să mai primească nimeni. O să vină ceasul că nu o să mai primească nimeni nimic. Acum suntem sătui. Suntem plini. Suntem învipați. Și de asta nu ne pasă. Avem ce să cheltuim, nu? Dacă nu o să avem ce să cheltuim, o să mâncăm din canale. O să căutăm pe canale și o să avem. Vedem o nesimțire curată. Vedem o nesimțire curată, biblic, ca să nu fac voi nesimțiți. Vedem că fiul ispitor era foarte nesimțit. În prima parte a pildei era foarte nesimțit. Da? Și vreau ca să fiți foarte atentați. Da? Dacă nu vă las somn. Dacă vă las somn, întindeți-vă pe scaune și dormiți. Tată, dă ce? Partea mea de... Oare era partea lui? Era muncită de el? Era muncită de el? Era construită pe spatele lui? Era strânsă prin mâinile sale? Și vedeți ce spune? Ce mi se? Ce mi se? Cuvine. Aha. Aha. Dar uitați câte nesimțiri avem în noi. Ia uitați câte nesimțiri putem să avem. Bine și spune, dă partea mea de avere ce mie mi se convine. Da. Bun. Ca și noi acum, la ora actuală, același lucru facem cu Dumnezeu. Mergem la Dumnezeu de atâtea ori și cerem să ne dea. Bă, da, să ne dea. Că dacă nu ne-a dat, ne supărăm. Devenim însuflați, devenim întristați. Dacă nu a schimbat ceva în noi, devenim depresivi, devenim turbați, devenim... Ca să nu mai spun cum. Nervoși, agitați. Dacă Dumnezeu nu dă ceea ce mie trebuie. Nu? Parcă nouă ni se cuvine. Ca Dumnezeu să ne dea. Și noi lui Dumnezeu
cât ai muncit? Mă, cât ai muncit? Cât ai muncit tu ca să-ți se dea ție? Cât ai muncit? Uite-te un pic în spatele tău, cât a făcut Dumnezeu? Mă, câtă muncă a depus Dumnezeu și cât ai muncit tu singur? Ia uite-te un pic în spate. Cât a lucrat Dumnezeu la tine ca să nu ajungi un om bun de dus la spital? Cât? Uite-te la mintea care Dumnezeu ți-a dat-o, cât Dumnezeu a stat să curățească la ea, ca tu azi, să ai capacitatea de gândire, să poți să-i ceri. Și uite-te la și prețul care Dumnezeu ți l-a dat de prima. Te-a făcut copil al său. Tu ești copilul meu de azi. De la moartea fiului meu, voi ați devenit toți ce copii ai mei. Că prin sângele lui Iisus, Dumnezeu ne declară copii. Pe toți. Nu pe unul să apară. De-aia Iisus a dat pildă aceasta călturare spre mă. Era un tată cu doi copii. Este unul și Dumnezeu ce a făcut? A dublat. Despre Dumnezeu nu o să aibă decât un singur fiu. Și o să aibă mai mulți. Mai mulți, nu unul! Mai mulți copii. Și vedem nesimțirea unuia dintre ei, că vine și spune, mă, dar mie mi se cuvine binecuvântările tatălui meu. Mi se cuvine! Mi se cuvine ca mie să-mi dea un trup sănătos. Mi se cuvine ca mie să punem pâinea pe masă. Mi se cuvine ca el să aibă grijă de familia mea. Ca el să se îngrijească de tot. Mi se cuvine. Este obligatoriu să mi se dea. Nu este. Nu este. Dumnezeu nu este obligat. Nu este forțat de nimeni să-ți dea ceva. Dacă tu ești depresiv, anxios, nervos, ce vine ale Dumnezeu? Dumnezeu ți-a dat calm odată. Te-a liniștit de 2, de 3 ori, de 10 ori, de 20 de ori. Dar Dumnezeu crezi că este dator ca să-ți dea ție pace în continuare. Dacă tu nu știi să o cauți, crezi că Dumnezeu este dator? Nu. Vei fi tras la răspundere că tu nu știi să te îngrijești de ceea ce Dumnezeu ți-a dat. Ești tras la răspundere. Dumnezeu este vinovat cu nimic. Că tu nu știi să păstrezi ce? Binecuvântarea. Dacă Dumnezeu ți-a dat o nouă viață, tu de ce o cauți pe aia vechi? Dacă Dumnezeu ți-a dat o viață bună, tu de ce nu vrei să o ai bună? Și o cauți pe aia înapoi, pe aia care ai avut-o? Dumnezeu mi spune, căutați să ce? Să păstrați. Mi spune să păstrați, nu să risipiți. Dar noi nu păstrăm. Uneori, mai întreb și eu pe Dumnezeu, oare de ce mai fac așa? Și de ce? De ce? Oare de ce? Ca să nu păstrăm. Și tatăl acesta le spune, l-a crescut cu o dramă, l-a crescut frumos, a încercat să se dea o educație bună și el, când săracul s-a făcut un pic mai mare, ce-a? S-a ridicat împotriva tatăl. Și nici nu interesa tatăl său să întrista. Nu, ca și pe noi nu interesează. Că n-am clar. Alții se întristează, că pe alții doare capul, că pe alții... Nu ne interesează. Pe noi ne interesează noi să ajungem să fim bine. Este o zi frumoasă. Binecuvântat. Pe noi ne interesează să fim bine. Atât. Nu ne interesează că prin comportamentul nostru, prin vorbirea noastră,
gândirea noastră, prin gândirea noastră, aduce ce? Dureri, tristări, supărări? Nu! Noi nu vrem să fim atinși, dar nu se atinge pe toată lumea. Noi nu vrem să ne obosim, dar noi să obosim pe toți, dacă se poate. Suntem niște profitori. Profităm la maxim de bunătatea care Dumnezeu a dat-o unora. Dumnezeu scoate oameni în viața ta să fii ajutat, să fii susținut, să fii sprijinit de El și tu profiți de bunătatea aia. Tu profiți de bunătatea aia. Este o vorbă, nu mușca mâna care îți dă să mănânci. Că la un moment dat mâna aia se retrage. Și vei rămâne ce? Flământ. Dacă Dumnezeu vrea acum să te lumineze, dacă Dumnezeu vrea acum să te elibereze de demonii din tine, de duhurile care le ai prin tine, mă, rămâi liber. Lasă-te să fii liberat. Dacă știi că nu ai putere să stăpânești gura, lasă pe Dumnezeu să o stăpânească, dar lasă. El știe să o facă. Nu ai putere să stăpânești poftele tale trupești. Bă, lasă pe Dumnezeu. Zic, Doamne, nu vreau să mă îndepărtez de la Tine. Nu vreau. Nu vreau. Vreau ca să rămân apropiat de Tine. Amin. Dar ajută-mă să scap de ele. Fiul Ispitul nu s-a dus la Tatăl. Să aibă o comunicare. Că mă, Tată, ce? Tu nu poți, dar caută să ți se alege. Să o ia la fune, vrea să mă îndepărtez de lângă tine. Ce fac? Nu, ăsta nu s-au simțit ca și noi. Ce-a început să ceară? Scoate-mă din depresie. Când am venit la Dumnezeu, am venit toți numai în depresie a fost. Și anxioși. Și tot depresiv și anxios suntem în continuare. Așa și fiul ispitor. A vrut să devină singur bogat, să fie bogat să aibă. Și tot sărac a fost. S-a întors mai sărac decât a plecat. S-a întors mai sărac decât a plecat. A pierdut tot ce avea. A pierdut tot ce avea și devenise un sclav. Un sclav. Când mergi la Dumnezeu și se întâmplă cu tine, devii un sclav a satanei, mă. Asta să-ți vină în cap. Bă, că m-am îndepărtat de Dumnezeu, ce-am devenit? Sclav. Ai fost. Ai fost sclav când ai venit la Dumnezeu? Da. Ai devenit înapoi un sclav. Un rob. Nu este greu să acceptăm, nu? Asta e viața. Asta e. Ăștia suntem. Ăștia suntem. Ne place să fim târâți, îngenunchiați. Dumnezeu te-a ridicat în picioare, te-a pus în picioare, pentru că tu stai în picioare. Nu, că mi-e place să stau îngenunchiat. Mi-e place să stau în genunchi. Bă, dar fost și fizic mai. Ia merge în genunchi. Bă, dacă îți place să stai în genunchi, mergi cu un genunchi. Păi iau pe stradă, iau toată strada asta, de aici până la partea aia iau un genunchi și mergi. Ia un genunchi. Ne gândim oare că lumea de afară ne poate să ne dăruiască mai mult decât poate să dăruiască cine? Dumnezeu? Niciodată. Acest fiu s-a gândit în mintea lui aia încuiată că lumea de afară poate să ofere mult mai mult decât Tatăl să i-a oferit vreodată. Și ce-a pățit? S-a mințit singur. Cu și la noi s-a mințit mulți. Dacă mă îndepărtez de Dumnezeu și mă îndepărtez de tot ce Dumnezeu are, o să-mi fie mult mai bine.
O să fie mult mai bine. Mare și rugăciune. Te-a mințit Satana grav. Că în timp când tu, în inima ta, ai gândit să te îndepărtezi de Dumnezeu, hei, din ziua aia, îți garantez că tu ai fost neîngenunchiat. De lucrurile care ți-au fost frică odată să nu se atingă de tine, aia se va atinge cel mai tare. Și de ce? Că când ai venit la Dumnezeu, ai venit cu frică să scapi de ceva. N-ai venit că îl iubeai după Dumnezeu. Prea mult. Când ai venit la Dumnezeu, ai venit ca să scapi de ceva. Să te ușurezi. Nu? Să te ușurezi de povară care o duceai în spate. De creierul care le aveai îmbăxit de mizerie, nu? E, Dumnezeu ce a făcut? Mă, te-a curățit. Te-a eliberat. A luat frica și s-a aruncat, nu las ca să mai aibă treabă cu el. El să rămână un om normal. Și la minte și la fizic. Că de v-am spus atâtea ori, dacă mintea ți s-a îmbolnăvit para la vedere, trupul tău. Ia-l și aruncă la gunoi, că n-ai să mai faci cu el. Și vedem că fiul acesta ardea o dorință de despărțire oarecum de tatăl său. Ardea o dorință de despărțire. De față de tatăl său. Vrea să se despartă. Față de tatăl său. Și zice, să cumprindă ce? Lumea. El a zis, mă, îmi deschid brațele de față de tatăl meu. Mă despart de el și ce? Îmi cumpri lumea. Îmi cumpri viața la afară. Viața de noapte. Mai spune unul, mama, mi-e place viața de noapte. Habar nu ce înseamnă viața de noapte. Da, ți-a ajuns la... Unde s-a dus? Vedem că tatăl său, prin toată durerea, i-a dat ce? Partea. Prin toată durerea, mi spune, mă, eu i-am dat parte. Eu l-am vindecat. Nu vreau să vorbim material. Spunem lucrurile care s-au întâmplat cu noi fizice. Dumnezeu mi spune, măi, mi-am făcut partea mea cu el. Eu l-am vindecat. Deci, de handicapul care l-avea. Noi când am venit la Dumnezeu, am venit cu un handicap în mână. Și ce am făcut? Am și l-am pus Dumnezeu, ia handicapul ăsta și aruncă, Doamne. Ca să scape el. Dumnezeu și mi spune, mă, eu îmi fac partea ta, partea mea cu tine, ca tată. Dar atât. Și restul te descurci. Și vedem că tatăl și-a făcut partea, i-a dat-o și atât. Nu i-a zis absolut nimic. Nu i-a zis, stai, oprește-te, nu pleca, la măi. Nu. Ia-ți-o, că ți este ce? Ți se cuvine. Ia! Dacă tu ai spus că ți se cuvine, ia! Primește! Dar binecuvântarea asta, de multe ori o să ne coste. O să ne coste. Și costurile va fi foarte mari. Și de ce? Fiindcă nu ni s-a aruncat handicapul și noi am început să alergăm după handicap să luăm înapoi. Dumnezeu a luat handicapul la care tu l-ai adus în mâna lui, l-a luat, l-a aruncat, l-a îndepărtat de tine și tu ai început să o iei la fugă! Ca la maraton după el. Să ți le iei înapoi. Și handicapul ăla iară lucrează la tine. Iară lucrează la tine. Iară lucrează. Iară deveni un copil nesimțit. Un copil obraznic. Un copil care te-a răcit de tatăl tău. Dacă te răcești de tatăl tău, la ce?
ce rost mai are după să țipi? După ajutorul lui. Am stat în timp ce făceam tema asta și mă gândeam, zi-mă dacă ne răcim de Dumnezeu și vrem ca cumva să cuprindem cu ambele mâini lumea, să cuprindem lumea asta, cumva să dăm firii pământești tot ce cere, atunci când apasă pământul acesta asupra noastră, la ce mai țipăm spre Dumnezeu? La ce mai strici, Tata? La ce mai spui, Doamne, iartă-mă? De ce spui, Doamne, iartă-mă? Dacă tu cu gura ta spui, Tată, ce? Dă-mi ce mi se cuvine, iau ce ai făcut și plec. Vreau să mă îndepărtez de tine. De ce mai cauți răspunsul de la Dumnezeu? De ce mai cauți încă răspunsurile de la Dumnezeu? Dacă tu nu stai lângă Dumnezeu. Dacă tu nu stai lângă Dumnezeu, la ce cauți răspunsurile lui Dumnezeu? Ha? De ce mai vine rezolvare la lucruri? Păi dacă eu spun, mă, parcă nu mai simt dragostea lui Dumnezeu în mine, parcă nu mai este aceeași dragoste cum a fost la început. Păi dacă nu mai este aceeași dragoste cum a fost la început, nici Dumnezeu nu mai lucrează cum a lucrat la început. Nu? Sau vrem ca noi să ne răcim, dar să rămână cald. Și ce spune într-o pildă Iisus? Mă, voi să fiți crocotiți, că dacă sunteți călii, vă scuip. Și mai puțin. Pentru că nu mă țiu. Dacă nu sunteți fierbinți, eu nu mă țiu. Ce facem? Scuipă. Scuipă. De ce încă mai ai impresia, mă? Dar Dumnezeu este datornic să lucreze cum a lucrat odată cu mine, să lucreze în continuare. Păi stai așa un pic, că ai rămas la fel în continuare? Pentru că nu suntem oameni. Bă! Orice om poate să fie învățat. Să mânească. Amin. Dar știi vorba aia? Urcăm și coborăm. Nu urci și cobori. Și vine și spune Biblia despre cea care urcă și coboară. Că nu sunt statornici pe care. Și că Dumnezeu nu are ce să facă cu ei. Dumnezeu ne spune, mă, dacă tot urci și cobori, că ești un om nestatornic. Și n-am ce să fac cu tine. N-am ce să fac cu tine. Deci nu poți să folosești ce? Ăsta care îl porți. Mulți, am ascultat predici, mulți vorbesc despre pilda lui Iisus, pilda aceasta a Fiului Ispitor. Dar eu vorbesc întoarcerea Fiului, luarea minte a Fiului și venirea, întoarcerea la Tatăl. Dar eu nu vorbesc în primele versete de nesimțirea Fiului. Fiindcă să ne regăsim în ele. Nu? Ne regăsim în ele? Vrem ca Dumnezeu să ne dea ce? Pricepere, cunoștință, să ne dea ungere, să ne dea... să ne facă cunoscut, să ne binecuvinteze cu bani, cu casă, cu mașină, cu copii, cu sănătate, cu viață. Dar noi nu căutăm pe Dumnezeu. Noi ne-am despărțit de Dumnezeu. Noi ne despărțim de Dumnezeu. Dăm de un bărbat mai frumos, s-a uitat de Dumnezeu. Uităm de Dumnezeu din cauza unui bărbat. Dar vrem ca mintea să fie sănătoasă, vrem ca trupul să fie sănătos, ne este frică ca nu cumva să murim. Iar un semn. Frica de moarte. Iar este un semn că tu nu ești sigură pe cine urmezi. Iar este un semn că tu nu ai siguranță pe cine urmezi. De ce? Că
Mai vă spun un lucru, vine Pavel și spune, tare! Tare! Eu nu mă tem! Dacă știu că azi mă va lua Tatăl, mie nu este frică de moarte. Nu are ce să fie frică. Că știu, am siguranță la ce le ajung. Ajung la cel care m-a chemat. Dar nu cumva să rămân la pat. Dar nu cumva să... Dar atunci n-ai siguranță pe ăla care te ține mână în mână. Frica aia care toată viața ta te-a condus, te conduce în continuare. Fiindcă ai fost un copil rătăcit. Ai fost un copil rătăcit. Nu cumva să ajungi în faliment. Să ajungi falimentar, faliment. Nu cumva să ajungi. Nu cumva să pleci 100 de lei, 200 de lei, 50 de lei. Nu cumva. Nu cumva să rămâne fără bani în buzunar. Nu cumva. Mamă, ești mai rău ca fiul rătăcitor. Vezi, spune că a luat banii și a început să împartă. Să dea la toată lumea, să bea, să se distreze. Tu dacă dai una de 5 lei, de 10 lei, de 20 de lei, lui cineva, tine cam doare, nu? Hai, tată. Cam doare. Dacă faci o promisiune cuiva că l-a ajuns cu o anumită sumă de bani, mă, parcă îți vine să nu mai dai bani. Nu? Parcă asta, nu? Parcă nu-ți vine să mai dai bani. Da, fiul ăsta risipitor. Cam să primă în biserică, cam majoritatea. Cam majoritatea să primă în biserică. Vedem că stă și să primă în biserică. Vorbim despre fiul risipitor. Și vedem aici că tatăl vine și spune, mă, ia-ți partea de avere și pleacă. Împlinește și pofta asta ta. Ia partea asta de avere și pleacă. Ia, uite, ți-o pun pe masă. Ia-o și fă ce vrei tu cu ea. Dacă vrei să pleci, pleacă. Pentru mine, eu nu mă împotrivesc prin creditare. Cum mulți în ziua de azi vine și spune, dar dacă Dumnezeu nu voia să mă îndepărtez de la el sau să plec în casa lui, de ce m-a lăsat să plec? Pentru că Dumnezeu nu se împotrivește ție. Niciodată. Dacă Dumnezeu nu voia să păcătuiesc, de ce m-a lăsat să păcătuiesc? Că Dumnezeu nu s-a împotrivit minții tale. Vrei să se împotrivească Dumnezeu cu tine? Vrei să se împotrivească Dumnezeu cu tine? Eu v-am zis o dată trecută, să nu mai cereți lui Dumnezeu să vă pocăiască. Nu cereți voi singuri peste voi să vă pocăiască. Dacă cereți, o să vă pocăiască. Dar nu să vă placă pocăința care o să fiți. Că Dumnezeu vrea de la noi să ne bucurim. Amin. Nu se așteptă ca el să acționeze de fiecare dată. Este normal. Este normal, mă, ca sentimente de nervi, de agitație, de oricare să vină peste noi. Este normal. Dar vine și spune cuvântul ăsta, mă, învățați ce? Să vă înfrenați. Amin. Zgârcenia când vine peste tine, de nu un cap în gură. Curvia când bate așa la ușă, dă-te la să dormi. Dă-mă afară. Du afară, mă. Mândria când îți vine să-ți bată ea la ușă. Ia-o, mă, du afară. Când îți vine satana să-ți vorbește în cap într-una, să-ți facă atâta căpățânat. De ce de voie? De ce de voie? Fiul risipitor, de cine credeți că era călăuzit? El îi spune, mă, dar pe mine
interesează când facem lucruri mizerabile și puturoase urâte. Nu ne interesează că Dumnezeu se uită la noi. Nu? Nu ne interesează când ne gândim la lucruri care sunt după voia lui Dumnezeu, că Dumnezeu știe ce gândești. Nu? Nu te interesează. N-ai nicio treabă. Nu ne gândim când începem să bârfim sau să dușmânăm. Nu! Știi că nu-i Dumnezeu din place, nu? Nu ne gândim când nu venim în casa lui Dumnezeu. Știi că nu tristăm, dar nu venim. Știi că nu gândim. Asta e problema. Când, bă, ce vine Dumnezeu și spune, lui Dumnezeu îi place să fim în casa lui. Dacă Dumnezeu nu te vede în casa lui, nu se întristează? Măi, lui Dumnezeu îi place să te vadă. Lui Dumnezeu îi place să te vadă. Lui Dumnezeu îi place să te vadă. Vrea să te vadă la el în casă. De ce oare nu poți să gândești, mă, dacă eu nu ajung în casa tatălui meu, oare nu se întristează? Nu se întristează! Nu ți este iertată! Nu doare pe el mai mult decât te doare pe tine! Nu suferă el mai mult decât suferi tu! Și ce vine spune Biblia asta? Că noi nu avem capacitatea de gândire a suferinței lui Dumnezeu! Nu putem! Ne spune, wow, trec prin suferință, trec prin greutăți. Mă, dacă te gândim vreodată câte greutăți ai provocat lui Dumnezeu? Când s-a abținut Dumnezeu să nu-ți tragă un palmă? La cât de rău ai fost? La ce gură spartă ai avut? Nu te-ai gândit că pașii tăi a mers unde nu trebuia în loc să stea în casa lui Dumnezeu? Nu te-a vrut. Ha? Și ai pretenția ca Dumnezeu să zice să te umple de binecuvântare. Nu ne gândim! Și că noi suntem copiii lui Dumnezeu. Noi suntem copiii lui Dumnezeu. Că noi nu ne gândim că, bă, îi provoc durere tatălui meu, mă, îi provoc suferință, mă, îi provoc ce? Scârbă de multe ori! De ce? Din cauza comportamentului meu, din cauza faptelor mele. Faptele noastre de multe ori care le împlinim, este o scârbă, vine Biblia și spune, mă, ceea ce împliniți voi de multe ori, este o scârbă înaintea lui Dumnezeu. Și nu te gândești, măi, fac scârbă tatălui meu de mine. Și îl fac să se stilească de mine. El m-a declarat copil. Și eu ce-l declar? Un om străin sau ce-l declar? De multe ori aveam tendința să rău justificat. Odată la mult. Trăind cu impresia că dacă cineva mi-a spus mie, mă, numele tău a trecut acolo în palma lui. De unde am siguranță că m-a trecut acolo dacă eu nu-l cunosc niciodată? Că Biblia asta vine și spune, mă, căutați să-l cunoașteți! Că dacă nu-l cunoașteți, va fi mai șaman de voi în ziua judecății. Căutați! Când vedeam că pe ăla îmi scria numele la niște tifuși, de oameni. La ce bun? La ce bun? La ce bun dacă nu mi este de folos? Așa și Dumnezeu. Mă, la ce bun? La ce bun să mă declar ca tată dacă nu poți să te folosi niciodată? La ce bun? La ce bun să mă declar ca tată dacă tu nu mă ascult niciodată? La ce bun?
La ce bun? Vedeți cât de multe ori ne jucăm cu bunătatea lui Dumnezeu. Ne jucăm cu bunătatea lui Dumnezeu. Când și fiul risipitor s-a jucat cu bunătatea cui? Tatălui! I-a spus, da, tată, și ce? Eu vreau jumatea mea de avere acum! Că eu voi pleca. Eu plec! Mă îndepărtez de tine ca tu să rămâi singur. La ce? Să n-ai niciun ajutor. La ce este de folos dacă el mai poate să mai te folosească? Ce folosință mai ai tu? Și cine te folosește atunci? Satana! Satana! Vrei să te folosească Satana? Îndepărtează-te de Dumnezeu! Că te va folosi. Vrei să te folosească Satana? Da? Închide-te cât închideți urechi au dat lui Dumnezeu și vei fi prins de Satana. Îți garantez! Nu poți să vii la mine cu vrăjeală. Pe n-am fost atent, n-ai fost atent, da. Suferă atunci. Trage-o! Nu ești atent la cum te comporți! Trage-o! Ia-ți-o pe spatele tău și nu-ți mai da vina pe Dumnezeu. Nu mai dați vina pe Dumnezeu când treceți prin suferințe. De ce? Fiindcă voi n-ați știut să fiți atenți. Voi n-ați știut să vă supuneți lui Dumnezeu. Nu vă gândiți, asta apropie depresia de capul meu. De ce te gândiți că vine depresia la capul tău? Și ne-ai zis, pleacă depresia de aici. M-a cuprins Satana, mi-este frică, mi-este teamă. Ce faci? Ce faci? Ce faci? Ce faci? De ce gândești? Ce bine Biblia spune? Mă, să nu vă gândiți la lucrurile astea. Dacă odată ați fost scăpate de ele, nu mai gândiți la ele! Dar nu pot să mai dorm! De ce nu pot să dorm? Te bântuie cine? Duhurile! Cine te bântuie? De ce oare ne bântuie duhurile și când dormim? De ce iar v-a spus vreodată întrebarea? Oare, Doamne, de ce mă bântuie Duhul ăsta când dorm? Și de ce? Și că n-ai fost un copil ascultător, când Dumnezeu a vrut să-ți dea pace. Când Dumnezeu a vrut să-ți dea pace și un somn liniștit, tu ai dat cu palmă. Și ai respins tot. De-aia! Oare de ce sufletul este atât de turburat? Nu mai vă uitați pe Facebook la poeziile care ți le scrie și le fac dramatice. Nu mai uitați-vă. Sufletul tău este turburat atunci când tu te-ai îndepărtat de cine de Dumnezeu. Și vine Biblia asta și spune, mă, oameni buni, că și când stai lângă Dumnezeu, Dumnezeu îți zice, pace! Dumnezeu să liniște asupra sufletului tău. Niciodată Dumnezeu nu turbură sufletul. Când te-ai îndepărtat de el, atunci vei simți ce? Turburare. Mai lăsați-mă cu... Eu sunt lângă Dumnezeu, dar sunt turbure tot. De ce vine Biblia și spune? În furtuna cea mai mare, o să rămâneți în ce? Și dacă zici... Vezi până cristala dacă vine peste voi și vă cuprinde. Voi să vă bucură. Și ce vine Pavel și spune? Eu mă bucur în ce? În slăbiciunile mele pământești. Și de ce vine spune? Eu nu dau voie. Nu dau voie sentimentului de turburare, de depresie, de agitație, de nervi, de... Nu mai dau voie. Când le simt că vin spre mine și eu mă bucur că ele îmi sunt ce? Slăbiciuni! Ele sunt slăbiciuni. Când vine curvia, eu mă bucur, mă, că pot să o min. Că ea este slăbiciunea mea. Când vine mândria, eu mă bucur că pot să o min. Că ea este ce? Slăbiciune și vine spune, eu văd mâna Domnului în ce? În slăbiciuni. Deci, că rămân lângă el. Și n-am plecat ca un fiu, fără minte în cap. Când simt mirosul de bani, m-am îndepărtat de Dumnezeu. Când simt mirosul de bărbați de femei, mă îndepărtez de Dumnezeu. Suntem risipitori. Suntem, v-am spus,
Suntem risipitori de timpul care îl avem ca să ne apropiem de Dumnezeu. Îl risipim, îl pierdem pe stradă. Mie nu-mi plac oamenii care știi că au zi, că în ziua de program e atunci și că să vorbească. Nu-mi plac. Și de ce? Fiindcă risipesc pentru altceva. Îmi risipesc timpul să-mi dau voie la toate plăcerile, să-mi împlinesc poftele mele. Asta îmi risipesc timpul. Îmi risipesc timpul să-mi pun ochii în toate gunoaiele. Acolo da. Risipim timpul ăsta constant. Constant. Timpul care l-am, să stea lângă Dumnezeu. Să stea lângă Dumnezeu, să nu fiu un risipitor de timp. Că timpul mă apropie de Dumnezeu. Ascultați-vă ce vă spun. Timpul te apropie de Dumnezeu. Timpul care îl dăruiești lui Dumnezeu. Nu altceva, mă, oameni de bun. Ia mai rog decât o săptămână să vezi ce apropiere ai cu Dumnezeu. Voi vreți cunoștință, voi vreți apropiere, voi vreți să-L simțiți pe Dumnezeu. Prin ce? Prin risipirea voastră. Zi de zi. Pe toată bună ziua unde e unde? Toată bună ziua unde ți este mintea? O săptămână ai. Unde ți este mintea? Unde zboară mintea fiecare săptămână? Ha? Și vedem că acel fiu, în toată risipțirea lui, într-o mare bucurie și-a făcut bagajul și a ieșit pe poartă. Într-o mare bucurie și-a făcut bagajul și a ieșit pe poartă și nu l-a interesat de durerea care a provocat-o tatălui său. Nu l-a interesat. Ce este amuzant? Ce este de multe ori amuzant? Chiar dacă mă supără lucrul ăsta, mine să spune că este copilul lui Dumnezeu. Dar noi se vede mult mai mult Satan decât Dumnezeu. În noi se vede mult mai mult Satana decât Dumnezeu. Și v-am spus odată ori. A fi demonizat este altceva. A fi călăuzit de Duhul este altceva. Sunt două lucruri diferite. Cei care sunt demonizați, care îl fac și cum e, să dau capul de pereți, sare. Cei care călăuzit de Duhul se poți. Înțelegeți? Sunt foarte mulți. Și fac foarte multe lucruri pe sus. Și ăia care sunt călăuziți de lucruri ies afară, predică, cântă și spun că sunt copiii lui Dumnezeu. Se roagă și spun că sunt copiii lui Dumnezeu. Nu? De câte lucruri suntem călăuziți ca păcăiți? De câte lucruri? Ce Duhul te călăuzește pe tine? Ha? Câte e? Să facem așa o trecere de viteză. Ia gândește-te la ce te călăuzește pe tine ce mai mult. Și numărele pe dește și vezi câte ai. Ia vezi să vezi câte ai. Și câte dau lui Dumnezeu? Care îți dă mai mult? Care îți dă mai mult? Duhul care te călăuzește al lui Dumnezeu sau lui Satan? Care îți dă cu plus? Ia vezi avaritatea? Vezi? Începem? Dușmânia, ura, zgârcenia. Începem? Mai spun? Minciuna, bârfa, ura, curvia.
Mândria, hai! Vrei să mai le spun? Poate vă regăsiți voi. Poate vă regăsiți. Dar vi le spun eu dacă voi nu vreți să vi le spuneți singur. Ce aveți de la lui Dumnezeu care sunt? Care sunt al lui Dumnezeu? Trece păsările pe la urechile voastre. Vă garantez că partea asta cu Fiul Ispitor o să fie o parte nasoară. Partea cu Pavel, că o văd așa, un minzelic mic. Asta o să fie friptură, cartofi, cărnați, sarmale, tot odată! Să vă săturați. Ca să nu mai vă zbiurție mațele să vă fie somn pe scaunul. Înțelegeți acum? Mă, Dumnezeu trebuie să fie dragostea, respectul, ascultarea, supunerea. Înțelegeți? Implicarea. Înțelegeți voi? Dăruința. Facerile de bine. Vrei să mai bine spun? Da, bine. Răbdarea. Aveți vreo unele din ele? Le aveți? Dică până sus. Una din ele care dispare din prima, din start. Răbdare. Mă, răbdare. Dispare din start. Dragostea, iar dispare din start. Bunătatea, iar dispare din start. Înfrânarea, iar dispare din start. Deja 4 care dispar. 4 care deja dispar. Dacă se treaba lui Satana, e că se vreau și teste de la picioare să le număr. Nu este normal. Nu este normal dacă noi suntem copiii lui Dumnezeu să avem mai mult din trăire demonică decât a lui Dumnezeu. Nu este normal. E abnormal. Cam picioare. Bună ori și Dumnezeu să-mi ia.